De ce are ziua 24 de ore? Povestea ascunsă a timpului. În fiecare zi trăim după timp. Ne organizăm viața în ore, zile și ani, ca și cum aceste lucruri ar fi existat dintotdeauna. Dar dacă ne oprim puțin și ne gândim, apare o întrebare curioasă. Cine a decis toate aceste numere? De ce ziua are exact 24 de ore? De ce săptămâna are 7 zile? Și cine a stabilit calendarul pe care îl folosim astăzi? În acest video descoperim misterul timpului în 3 capitole. Mai întâi aflăm de ce ziua are 24 de ore. Apoi vedem de unde vine săptămâna de 7 zile. Iar la final descoperim cine a stabilit calendarul și anul pe care îl folosim astăzi. Capitolul 1. De ce ziua are 24 de ore? Răspunsul vine din antichitate. Cu mii de ani în urmă, civilizațiile din Mesopotamia și Egiptul antic au început să observe mișcarea soarelui pe cer pentru a măsura timpul. Egiptenii au împărțit ziua în 12 părți și noaptea în alte 12. Astfel a apărut ideea unei zile complete formate din 24 de ore. Numărul 12 era folosit frecvent în sistemele de numărare antice, deoarece era ușor de împărțit în mai multe părți. Acest mod de a împărți ziua a fost preluat mai târziu de Imperiul Roman, iar de acolo s-a răspândit în multe alte culturi. Dar dacă ziua a fost împărțită de oameni, apare un alt mister al timpului. De unde vine săptămâna de 7 zile? Capitolul 2. De unde vine săptămâna de 7 zile? Spre deosebire de zi sau de an, săptămâna nu este legată direct de o mișcare clară a Pământului. Originea ei este asociată cu civilizațiile din Babilon, unde oamenii observau cerul și mișcarea corpurilor vizibile, soarele, luna și 5 planete cunoscute atunci. Aceste 7 corpuri cerești au inspirat ideea unei perioade de 7 zile. Mai târziu, acest model a fost adoptat în tradiția religioasă descrisă în Biblie, unde apare povestea creației în 6 zile și a unei zile de odihnă. În timp, săptămâna de 7 zile s-a răspândit în multe culturi și a fost adoptată oficial în Imperiul Roman. Dar ziua și săptămâna sunt doar o parte din poveste. Pentru a înțelege complet modul în care măsurăm timpul, trebuie să privim și spre calendar. Capitolul 3. Cine a stabilit calendarul? Anul este legat de mișcarea Pământului în jurul Soarelui. O rotație completă durează aproximativ 365 de zile. Primele calendare au fost create de civilizațiile agricole, care aveau nevoie să știe când începe fiecare sezon. Un moment important a venit în anul 45 înainte de Hristos, când liderul roman Iulius Cezar a introdus calendarul iulian. Mai târziu, în anul 1582, Papa Grigore al XIII-lea a introdus calendarul gregorian, sistemul de calendar folosit astăzi în majoritatea țărilor lumii. Concluzie: misterul timpului. Ziua, săptămâna și anul par lucruri naturale, dar modul în care le măsurăm este rezultatul deciziilor luate de diferite civilizații de-a lungul istoriei. De la astronomii din Mesopotamia până la reformele calendarului din Europa, oamenii au încercat mereu să înțeleagă și să organizeze timpul. Iar sistemul pe care îl folosim astăzi este rezultatul a mii de ani de observații și schimbări. Poate tocmai de aceea timpul pare atât de natural în viața noastră, chiar dacă modul în care îl măsurăm a fost decis de oameni cu mii de ani în urmă. Tu ce crezi? Timpul este ceva natural sau doar un sistem inventat de oameni? Lasă-ți părerea în comentariu. Ce poveste ați dori să descoperim data viitoare? Dați like, abonați-vă și spuneți-le și prietenilor despre Povești cu Secrete.